Bună ziua! Mă numesc Zbancă Victor și astăzi o să vă prezint proiectul meu la tema literatură și cinematografie. În cadrul acestui proiect am ales romanul psihologic Ciuleandra, scris de Liviu Rebreanu în anul 1927. Pentru autor, acest roman a avut o semnificație foarte profundă. Citez: Ciuleandra asta pentru mine e o operă în care se exprimă și se clarifică o taină sufletească mare. E cazul, des repetat, al iubirii până la crimă. Acest roman, cu toate că a apărut într-un moment de depresiune valorică a creației rebreniene, a primit o atenție specială. Mai târziu, datorită aprecierii romanului, este făcut și un film pe baza acestuia. Filmul Ciuleandra, apărut în anul 1985, este un film psihologic româno-vest-german din 1985, regizat de Sergiu Nicolaescu, după un scenariu ce a adaptat romanul omonim al scriitorului român Liviu Rebreanu, dar în același timp păstrează și esența psihologică a personajelor și atmosfera tensionată și dramatică. Rolurile principale sunt interpretate de actorii Ștefan Iordache, ca medicul psihiatru Dumitru Aioanei, Gheorghe Cozorici, un cunoscut actor român, ca Policarp Faranga, Ion Rițiu în rolul lui Puiu și Anca Șonii în rolul Mădălinei. Subiectul romanului este Puiu Faranga, care într-o seară se pregătea să meargă la o recepție organizată la Palatul Regal, însă acesta, într-un moment de rătăcire, o ucide pe soția sa, Mădălina, strângând-o de gât. Speriat de ceea ce făcuse, el coboară în salonul conacului și își mărturisește crima tatălui său, Policarp, care îl cheamă urgent pe prefectul poliției capitalei și pe procurorul Zamfir. Și cei trei decid să rezolve cazul prin trimiterea lui Puiu în sanatoriul profesorului Chirileanu, cu scopul de a obține pentru fiul său un atestat medical care să confirme nebunia temporară a pacientului. Expertiza medicală a pacientului urmează să fie efectuată de medicul psihiatru Ion Ursu, asistentul șefului de clinică, însă ministrul dispune că fiul său să primească un tratament privilegiat în sanatoriu, deoarece acesta simte de la început că doctorul Ursu nu este o persoană potrivită pentru cazul lui Puiu. Lucru care mai târziu este și confirmat, când Puiu își dă seama că medicul o cunoștea pe Mădălina și că trebuia să se căsătorească cu ea. Într-un final, după un timp și mai multe discuții între ei, doctorul constată că Puiu este într-adevăr nebun și că trebuie dus într-o clinică specializată. Această informație îi spune și lui Policarp Faranga, care vroia să îl mute pe Puiu în alt sanatoriu, însă atunci când îl vede că a nebunit și că dansează singur Ciuleandra, înțelege că nu mai este nimic de făcut. Pentru ca filmul să transmită mesajul dorit, Sergiu Nicolaescu, alături de regia sa, s-au folosit de câteva tehnici cinematografice, printre care cele mai des folosite au fost flashback-urile, atunci când Puiu are pe câteva momente în minte niște momente din copilăria sa, care l-au marcat cel mai mult. Mai departe avem prin planurile, pentru a arăta de aproape emoțiile și expresiile faciale ale personajelor, și mișcările de cameră expresive, pentru a accentua frământarea interioară a personajelor. O altă tehnică utilizată este coloana sonoră, realizată în film de Tiberiu Olah, și aceasta contribuie la crearea unei atmosfere tulburătoare, perfectă pentru acest tip de film. Autorii reușesc să transmită foarte bine emoțiile personajelor, creând astfel o experiență cinematografică memorabilă pentru orice critic sau public. Dacă ar trebui să aleg o secvență din film, aș alege partea în care Puiu și Policarp merg pe drum spre Arges și se opresc într-un sat pe nume Vărzari, unde se dansa Ciuleandra. Puiu se apropie și observă o fată foarte frumoasă, de care s-a apropiat și cu care a dansat mai târziu. Această scenă este una foarte interesantă, pentru că atunci când cei doi dansau, Puiu deja simțea că ceva nu era în regulă. Acesta mai târziu își dă seama că el simțea asta pentru că se uita la el doctorul Ursu, care avea o înțelegere cu Mădălina să se căsătorească, însă această înțelegere nu a putut fi îndeplinită, Mădălina fiind atunci cumpărată de Policarp. După vizionarea și citirea romanului, am observat câteva diferențe între film și romanul propriu-zis. Prima diferență sesizată a fost cea că unele nume sunt diferite în film față de roman, ca de exemplu, gardianul în carte este numit Andrei Leahu,
pe când în film avea numele de Grigore Leahu. Un alt personaj cu numele schimbat este doctorul Ion Ursu, care în film are numele de Dumitru Ioanei. O altă diferență este faptul că filmul se concentrează în special pe drama psihologică a personajelor principale, comprimând și eliminând unele detalii din film. Însă, pe departe, cea mai mare diferență este sfârșitul istoriei. Cartea se sfârșește cu puiul care e nebunit și care dansa singur ciuleandra. Acest sfârșit, lăsând cititorului posibilitatea să interpreteze viitorul personajului, pe când filmul se termină cu trecerea în neființă a lui puiul care își ia singur viața în fața sanatoriului. În final, consider că pentru a înțelege cel mai bine această istorie, este nevoie și citirea și vizionarea filmului. În opinia mea, totuși, este mai bine să privești filmul la început, pentru că atunci când vei citi, să-ți poți imagina mai simplu personajele și ceea ce prezintă fiecare dintre ele. Astfel, poți vedea ciuleandra în mai multe moduri, pentru a-ți asigura o înțelegere mai amplă a semnificației textului, care este foarte și foarte profundă.